Iar se bifurcă drumul. O luăm prin pădure. Și arată super iar aici. 10 lei intrarea. Mi-a dat o brățară mică de pus la mână. Are 15 metri. Ne-am pus pelerinele pe noi. Salutare marinarilor și bine v-am regăsit la un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Astăzi, din omul cu branchii, a rămas doar omul, pentru că branchiile au rămas la mare și omul a plecat la munte. Dar nu vă faceți griji, pentru că în niciun caz nu o să mă vedeți aici la munte stând cu burta în sus, la un grătar și cu berea în mână. După cum bine v-am obișnuit, mereu trebuie să fiu activ, trebuie să am puțin acțiune și nu voi sta degeaba. Așa că cât voi sta aici la munte câteva zile, am de gând să vă arăt cele mai frumoase trasee montane pe care puteți să le faceți destul de ușor. Sunt trasee montane ușoare și medii, adică puteți să le faceți împreună cu copiii de 5, 6, 7, 8 ani. Traseul de astăzi pe care o să-l facem, care deja am început să-l facem, se numește 7 scări și unii zic că durează 2 ore, unii zic că durează 3 ore, așa că eu am pornit cronometru ca să văd exact cât durează canionul, tot traseul. Din câte am înțeles, avem cam o oră și ceva de mers până la canion. Așa că este un traseu foarte, foarte frumos. Deja mergem pe lângă apă. Este un părâu foarte frumos. Cred că este chiar părâul 7 scări. Din câte am văzut pe internet, este un canion foarte, foarte interesant. Are 160 de metri lungime și este săpat în calcar de apă de-a lungul timpului. El se află între Predeal și Brașov, deci îl găsiți relativ foarte, foarte ușor. Dacă sunteți cazat în Brașov, veniți spre Predeal și invers. Dacă sunteți în Predeal sau Sinaia, veniți spre Brașov, mai exact în localitatea Timișu de Jos. Aici este intrarea și se află canionul în masivul Piatra Mare. Da, deja arată superb începutul. Singura problemă pe care o avem astăzi este ploaia, pentru că arată că după ora 12 până seara o să plouă. Deja e 11 ceasul. Sperăm să avem noroc și să fim măcar pe punctul de întoarcere. Tot aici, în masivul Piatra Mare, se mai află un traseu foarte, foarte frumos, pe care sperăm să-l facem mâine sau poimâine. Este cascada Tamina. Și din ce am văzut, seamănă cu 7 scări. Așa că o să-l facem și pe ăla. O să facem și cheile Zănoagei. O să facem și cheile Orzei, așa că să vă uitați și la celelalte videoclipuri, pentru că cu siguranță vor să fie interesante. După 20 de minute de mers, părâul s-a schimbat pe partea dreaptă și spre norocul nostru avem umbră, în sfârșit umbră, deja mi-era foarte, foarte cald.
Ne uităm după urși pentru că aseară, când am ieșit pe terasă la cabană, un urs destul de mare, ursul, era în spate la gunoi acolo și câinii după el îl încercau să-l gonească. Ce trebuie să mai știți despre acest traseu este că are cea mai mare tiroliană din țară, cu o lungime de 2100 de metri și are 23 de puncte de unde te poți... Da, sunt și pentru copii și pentru adulți. Chiar aici, cele din dreapta sunt pentru copii foarte, foarte mici, sunt mai scurte, dar celelalte poți coborî de sus, de sus, de sus și te duci până de unde am început noi. Practic până aici am făcut 30 de minute și mai avem până la locul unde trebuie să plătim accesul în canion. Da, după 32 de minute facem primul popas. Trebuie să ne hidratăm pentru că este destul de cald. Sunt aici cu buburuța mea. Salutare marinarilor de la munte! Da, am făcut tranziția de la mare la munte și acum suntem marinari la munte. Da, ne-am pus în mișcare cu o pauză de 5 minute. Locuri frumoase pe aici unde să te odihnești. Numai zgomotul că am auzit cum curge părâul. Ceva mai liniștit de data nu pot să auzi aici în pădure. Este superb. Este superb. Da, aici se bifurcă drumul, dar ambele drumuri duc către canion. Noi o să o luăm pe aici pe sus prin pădure pentru că este mult, mult mai frumos. Am rece aici. Da, e rece. Dar e o răcoare de asta foarte plăcută. Este diferență, nu mai este căldura aia mare, dar este foarte, foarte plăcută. Da, traseul a devenit din ce în ce mai frumos. Am scăpat de pietrăcelele de pe jos și acum practic suntem direct în pădure. Chiar sunt curios cât facem duși întors. Cu pauze, cu tot ce facem noi aici, adică ce ați face și voi dacă ați veni aici. Nu-l facem pe fugă, îl facem cât se poate de relaxat. Am revenit înapoi pe traseul principal, am ieșit din pădure. Da, după 40 de minute de mers, ajungeți în locul ăsta foarte, foarte frumos, unde puteți să mai faceți o mică pauză și pentru poze și pentru relax. Arată super, da, bineînțeles că totul e la superlativ aici. Vedem și de sus acum. Foarte, foarte frumoasă. Iar se bifurcă drumul. O luăm prin pădure. Și arată superb iar aici. Cred că am zis de 1000 de ori superb. Și cred că o să mai zic de 1000 de ori superb. Ce trebuie să mai știți când veniți la munte și încercați să faceți trasee, chiar dacă ele sunt considerate foarte ușoare, trebuie să aveți încălțări
adecvate. Pentru că dacă veniți cu șoșonii de oraș, cu talpă subțire, o să realizați că după 20-30 de minute nu mai vă simțiți tălpile. Și pe lângă asta puteți să alunecați foarte, foarte ușor. După cum bine vedeți și acum, pământul este umed. Și vă trebuie încălțăminte adecvată. Da, marcajul pentru traseul ăsta este foarte, foarte ușor de ținut. Acest alb cu galben. Buruza mea cere pauză, zice că nu mai poate, că avem 50 de minute de când mergem. O să facem o pauză aici sus. Aici testui la tirolian. Da, o să facem a doua pauză. O să mă uit la cronometru să văd cât timp a trecut până acum, după două pauze și o oprire pentru poze. Deci că acum am avut 3 opriri. Avem exact o oră și 1 minut și încă n-am ajuns nici măcar la cabana unde trebuie să plătim. Da, un lucru bine de știut dacă vă apucați să faceți traseul ăsta, să aveți un tricou, ceva de schimb și plus ceva cu mânecă lungă, pentru că la intrare în canion o să fie foarte, foarte rece acolo. Nu foarte, foarte rece, dar oricum diferență mare de temperatură și ar fi indicat să aveți cu voi o bluză cu mânecă lungă. Și în cazul meu, eu am transpirat foarte, foarte rău acum. Am tricou udlear pe mine și pe spate, cel puțin, că am rucsacul acolo. Și am o bluză cu mânecă lungă pe care o să pun pe mine când intru în canion. Bineînțeles că îl dau pe ăsta jos pentru iud și o să pun bluza pe mine. Așa că un lucru bine de știut, luați-vă și un tricou de schimb, pentru că nu strică. Noi mergem de o oră și 10 minute. Bineînțeles că mergem destul de încet și de relaxat. Și asta pentru că buburuza mea, care nici nu o văd acum, se oprește din 5 în 5 minute să facă poze. Așa că voi, dacă veniți mai hotărâți, e posibil să-l faceți mult mai repede. Da, primele semne de ploaie a început să tune. După cum v-am zis și mai înainte, la ora 12 mai că o să plouă. Și din ce am văzut, o să plouă de la 12 până la noapte. Și am căutat alternative pe aici, prin zona județului Brașov. Dar ploua și la Sinaia, ploua și la Brașov, și la Predeal. Așa că n-am avut de ales și am decis să plecăm într-un traseu. Acum, dacă ne prinde ploaia pe aici, o să ne întoarcem mult mai greu. Ne-am luat și niște pelene de ploaie pentru că știam că e posibil să plouă. Așa că suntem înarmați. Mergem înainte unde e frică. Doar că o să ne întoarcem în 5 ore înapoi și o să ne mai întoarcem într-o oră sau o oră și jumătate. Da, deja spun iar
Nu știu dacă auziți, pentru că se aude mai puternic apa aici de lângă noi. Diferențe foarte mari de temperatură. Când sunt 30 de grade, când sunt sub 20. Acum aici sunt sub 20 de grade. Dar eu sunt super încălzit, așa că e un fel de răcoare așa, amestecată cu o năbușeală. E super, super bună răcoarea asta. Cred că mai avem puțin până la cabană unde trebuie să plătim. Și de acolo, nu știu, cred că mai avem un sfert de oră până în canion. Vedem. Am ajuns la cabana 7 scări. Aici o să plătim o taxă de 10 lei din câte știam eu, ca să putem să trecem prin canion. Ce e bine de știut e că dacă aveți copii mici, adică sub 7 ani, așa, mai mici, puteți să închiriați un ham, dacă nu mă înșel, cu 15 lei de aici, și îl puteți ajuta să urce scările. Așa că puteți merge și cu copii mai mici, fără probleme. Da, am plătit 10 lei intrarea. Mi-a dat o brățară mică de pus la mână. Am trecut și la vestimentația de toamnă, pentru că tricoul era foarte, foarte ud și mai avem timp și intrăm în canion. Problema e că a început și ploaia. Sperăm să rămână așa, în picuri acum, să nu ne deranjeze prea tare. Nu m-am uitat la cronometru să văd cât am făcut până aici. Avem o oră și 25 de minute până aici, cu 3 pauze de odihnă și una de poză. Da? Deci avem o oră 25. Cred că o să mai facem vreo 10 minute până la canion. Aproximativ o oră jumătate. Deja arată foarte, foarte bine. Și am auzit din spate un stai, dar nu mă întorc să văd cine e, poate e ursul. Oh, m-a înjurat ursul. Da, intrarea în canion este foarte, foarte aproape de cabană. Problema e că a început ploaia. A început ploaia destul de tare. Deci avem o oră jumate până aici. Dar a început ploaia. Deci ne băgăm aici, a fost puțin. Cred că asta e toată faza, toată lumea fuge aici. Ne băgăm și noi. Da, văd că lumea se întoarce prin canion. Normal nu ai voie, dar i-a prins ploaia foarte rău pe acolo și a luat decizia să se întoarcă. Da, avem ghinion. Avem ghinion. Suntem exact la 1 minut de intrare în canion și nu putem să intrăm. Dar probabil o să intru cu pelerina de ploaie după mine și o să vă arăt puțin din canion. Am pelerină, are și buburuța mea pelerină, dar deocamdată mai stăm aici, n-are rost să o forțăm. Poate se mai liniștește puțin, dar eu m-am uitat
pe meteo și mi-a arătat că plouă până diseară. Așa că o să fim triși la coborâre. Dar măcar ne-am ales cu o plimbare. Așa că nu ne pare rău. Mi-am pus sacul pe mine și plecăm să vedem canionul. Întâi o să luăm niște informații. Da, nu mai plouă tare, dar suntem aproape de camion, așa că o să intrăm să vedem care e treaba, că tot am venit până aici. Și asta este intrarea în canion. Sus acolo, canionul 7 scări. O să pun camera pe cap și o să schimbăm perspectiva. Păi nu, că e aveți buni, aveți la fel ca la mine, Solomon aveți. Dar de așa de frică să că aluneci. Păi n-aveți pe ce să alunecă. Da, zgomotul... Zgomotul este infernal aici. Bineînțeles că debitul apei este mult mai mare decât de obicei, din cauza ploii, pentru că a plouat torențial. Mă uit după cucuruza mea, dar nu o văd. N-a urcat? Mă întorc cu cucuruza mea. Ce faci, mă? Ia uite, mă, ia să facă selfie, mă. Noi murim aici în canion și ea face selfie. Da, doamna nu are curaj să intre pentru că are impresia că îi alunecă adidașii. Este ud peste tot. Da, uitați debitul apei ce puternic este acum. O să urcăm. Practic este un canion săpat de apă în calcar. Și acesta este masivul Piatra Mare. Asta este cea mai înaltă scară. Are 15 metri. Cea mai înaltă scară de 15 metri. Avem o broască aici. Exact culoarea frunzelor. Am trecut de cea mai înaltă scară. Da, verdele ăsta acum lucește cu apa, cu zgomotul. Ha.
Arată extraordinar. Trebuie neapărat să faceți traseul ăsta, dar să nu faceți cum am făcut noi. Dacă vedeți că vă arată ploaie, nu mergeți, pentru că totuși e puțin cam dificil. Și cred că noi o să luăm decizia să ne întoarcem prin același loc, cu toate că în mod normal nu ai voie. Traseul trebuie făcut cu totul și întoarcerea este prin altă parte. Dar pentru că noi cunoaștem traseul și știm că la sfârșitul traseului avem o pantă mare de urcat și una de coborât și ne-a creat dificultăți și când nu era wood. Așa că o să facem aproape tot, dar întoarcerea o să facem tot pe aici, pentru că suntem mai în siguranță. Nu o să alunecăm. În schimb, peisajul este super. După cum bine v-am zis, o să folosesc cuvântul ăsta de foarte multe ori. Am fost și foarte inspirat să luăm saci ăștia cu noi. 2-3 lei e un sac de ăsta, dar uite că îți poate salva ziua. Și e bine să iei cu tine în geantă, oricând. Bine, noi ne așteptam să plouă, dar în general dacă plecați la munte, faceți o drumeție, ocupă foarte, foarte puțin spațiu, sunt exact cât un portofel. Cum este? Cum este? Ok, ok, E bun? Da? da, ok, ok. Merge înainte. Dar ne întoarcem tot pe aici. Sofia au rămas jos. Am văzut. Dar păi am fost până sus și m-am întors. Da, mergem înainte. Așa.
Da, continuăm traseul. Cam așa arată pe aici. Bine că văd că nu este ud rău pe aici. A plouat foarte tare. Am stat în cabana aia aproximativ o oră. Acum, nu știu dacă vedeți, trebuie să băgăm picioarele. Cam așa se merge pe aici. E posibil să alunece, așa că trebuie să ne ținem bine și de balustradă. Da, trebuie să avem grijă la întoarcere, pentru că, după cum bine v-am zis, o să ne întoarcem tot pe aici. Întoarcerea o să fie puțin mai complicată. Cum vi se pare traseul ăsta? Greu, ușor, frumos? Lăsați un comentariu jos. Dar eu vă sfătuiesc să-l faceți, pentru că rămâneți cu niște amintiri foarte, foarte, foarte frumoase. Cam atât a fost defileul. Are 160 de metri lungime, dar drumul până la defileu durează o oră și jumătate, ați văzut. Traseul în sine aici, prin defileu, cred că mai mult de 20 de minute nu durează, jumătate de oră. Noi trebuie să mai mergem până sus acolo și de acolo trebuie să facem undeva dreapta, trebuie să coborâm, ceea ce nu o să facem, și o să ne întoarcem tot prin defileu. Sperăm să nu ne afecteze ploaia asta călătorile de mâine, de poimine, de rost pe mine, pentru că mai avem trasee în plan și vrem să facem cheile zănoage, pentru că le-am mai făcut și mi se par extraordinar. E cel mai frumos traseu care l-am făcut până acum. Am început să-l tune iar. Avem acolo un loc unde putem să găsim 3 lucruri foarte interesante. La sfârșit, după ce terminăm cheile zănoagei, avem 7 izvoare, avem lacul Scropoasa și cheile Orzei. Deci, dintr-un singur foc împușcăm mai mulți iepuri. Cred că poimine o să mergem la 7 izvoare. Din câte am auzit, este cea mai pură apă din lume. Așa se aude. Gata, a venit și buburuza mea. Până aici, până în capăt, am făcut 2 ore și 35 de minute, dar am stat foarte mult la adăpost acolo pentru că ploua. Cred că am stat vreo 30-40 de minute. Așa că acum ne întoarcem înapoi, tot pe unde am venit, să vedem întoarcerea. Dacă acum avem 2 ore și 35, să vedem cât facem la întoarcere până la mașină. Da, ne îndreptăm acum exact spre ieșirea din canion. După cum v-am spus și înainte, nu aveam voie să ne întoarcem pe aici, dar din cauza condițiilor meteo am luat decizia de a ne întoarce pe unde am venit. Se pare că nu mai e nimeni la căbănuță. Exact la căbănuța asta aici, când am ajuns, a început ploaia și a început ploaia foarte, foarte tare. Da, acum am terminat pauza. Avem 3 ore și 9 minute. Și acum plecăm către mașină. Cred că mai facem o oră și puțin până la mașină. Deci în total cred că o să avem cam 4 ore și, dar plus timpul stat aici vreo 30-40 minute din cauza ploii. Dar vedem jos la mașină.
exact ce ne spune cronometrul. Da, a început iar să plouă. Ne-am pus pelerinele pe noi. Și mai avem încă vreo 30-40 de minute până la mașină. Cam ăsta a fost traseul nostru de astăzi. Am ajuns aici de unde începe traseul. Am făcut exact 4 ore. Dar bineînțeles că am stat la cabana acolo aproximativ 30-40 de minute. Nu știu ce strigă la mine. Uite, a văzut niște cape, nu știu ce a văzut. Ia să vedem. Frigoare, ce-o fi văzut? Da, sunt cape. Normale? Nu normale, toate sunt capre normale, astea sunt capre domestice. Ah, da, că e cu cineva acolo. Da. Alarmă falsă. Da, marinarilor, ce marinar, că acum trebuie să vorbesc cu Yeti, cu oamenii munților. Eu, din Omul cu Branchii, am ajuns omul cu pelerină, o transformare așa rapidă. Dacă v-a plăcut videoclipul de astăzi, aruncați un like acolo jos. Dacă sunteți nou pe canalul meu de YouTube și v-a plăcut, abonați-vă. Iar dacă vreți să mai auziți de mine în viitor, apăsați pe clopoțelul ăla din dreapta de jos, pentru că vă va anunța de fiecare dată când voi posta ceva nou.